Un prim caz de adunare este acela în care un termen este alcătuit din 10 unități, iar cel de-al doilea alcătuit numai din unități, adică 10 și unități plus unități. Atenție, pentru a fi cu trecere peste ordin, trebuie ca adunând unitățile primului termen cu unitățile celui de-al doilea să obținem cel puțin 10. Un exemplu ar fi 43 plus 9. Pentru a calcula, trebuie să descompun acel termen format din 10 unități în 10-le și unitățile sale. Iată, 43 se descompune în 40 plus 3. Adăugăm apoi cel de-al doilea termen, 9. Adunăm acum numerele formate numai din unități. 3 plus 9. Știm că este 12. Și adăugăm 10-le. 40 plus 12. Făcând această adunare, obținem 52. Aceasta este suma. Putem să calculăm însă și în scris, așezând termenii unul sub celălalt. 43 plus 9 unități sub unități. 3 plus 9 este egal cu 12, însă 12 este format din o 10 și 2 unități. Vom reține 2 la unități, iar 10-a o adunăm la 10. La cele 40, dacă le adăugăm o 10, vom obține 50. Răspunsul este 52. Să adunăm acum două numere formate din 10 și unități, adică adunarea va fi de tipul 10 unități plus 10 unități. Să avem grijă, pentru ca să fie cu trecere peste ordin, ca adunând unitățile primului termen cu cifra unităților celui de-al doilea termen, rezultatul să fie cel puțin 10. Așa că putem să luăm această operație, 44 plus 27. Cum procedăm? Vom descompune și primul și cel de-al doilea termen în 10 și unități. 44 se descompune în 40 plus 4, iar 27 în 20 plus 7. Adunăm acum 10-le. Primul număr are 40, al doilea termen are 20. 40 plus 20 egal cu 60. Apoi adunăm unitățile. 4 plus 7 este egal cu 11. Sumele acestea parțiale le adunăm din nou, 60 plus 11, și obținem suma finală, 71, care putem să scriem după egal. Pentru a calcula în scris, va trebui să așez termenii unul sub celălalt. 44 plus 27, unități sub unități, 10 sub 10. Începem să adunăm cu unitățile. 4 plus 7 este egal cu 11, dar 11 este format din o 10, o adunăm la 10 și o unitate pe care o voi scrie în coloana unităților. Acum, 20 plus 40 plus încă o 10 formăm 70. Suma este 71.